ceva. Îmi cer scuze, nu m-am prezentat-o pe doamna doctor Eufrozina Grăuneanț, colega noastră, care de fiecare dată ne moderează evenimentele cu multă însuflețire și dăruire de sine. Mulțumesc! Domnului Gașpăr, care a fost foarte scurt, foarte curcin și foarte multe lucruri a spus în același timp. Înainte de a prezenta poetele noastre și a spune câte ceva, nu foarte mult, cât doar câteva cuvinte despre activitatea lor, îl rog pe domnul Valentin Mic, recenzentul volumului despre care vorbim astăzi, să ne spună câte ceva despre volum. Dar eu fără notiță să nu plec de acasă. O să încerc cât mai pe scurt. Am scurtat din postfață, așa că integral o puteți găsi în carte. Sau pe internet, în curând. În această antologie plină de culoare și profunzime, Mariana Stratuat ne invită într-o călătorie poetică fermecătoare prin universurile interioare ale 8 femei remarcabile, inclusiv ale autoarei. Deci e vorba de 9 poete. 8 plus... Deci explicația ar fi de ce pe mine nu mă pun la număr, pentru că vreau la anul viitor să adun la un alt 8 domn care să dăruiască câte 8 poezii doamnelor de 8 martie. Această compoziție poetică devine o oglindă a feminității contemporane, reflectând nu doar talentul și creativitatea fiecărei autoare, ci și diversitatea și complexitatea experiențelor umane. Prin efortul minuțios și dedicarea sa în coordonarea acestei antologii, Mariana Stratuat a reușit să creeze o operă remarcabilă, plină de culoare și profunzime. Culoarea și profunzimea acestei antologii reflectă nu doar talentul artistic al autoarelor, ci și abilitatea scriitoarei și jurnalistei Mariana Stratuat de a aduce la oaltă voci distincte într-o armonie poetică impresionantă. Este un tribut adus nu doar feminității, ci și creativității și abilității de a conecta culturi și experiențe prin intermediul artei cuvântului. În antologia de față, Mariana Stratuat are un rol dublu, cel de promotor al poeziei și totodată și deloc mai neimportant în rolul de creator al frumosului și efemerului vers. Revenind la cele 9 autoare, în prefața acestei cărți am descoperit că prin poezie ele explorează teme precum iubirea maternă, căutarea sensului, trăirile intime și identitatea, alcătuind astfel un mozaic misterios al feminității. Cu imaginație bogată și sensibilitate artistică, autoarele își dezvăluie gândurile, emoțiile și visele, contribuind la construirea unui portret colectiv al feminității. În esență, această antologie nu este doar despre poezie, este o celebrare a feminității în toate splendoarea și diversitatea ei. Într-o societate în continuă schimbare, aceste poeme devin nu doar expresii artistice, ci și un mijloc de a explora și înțelege mai profund universul femeii moderne. Întrucât această antologie este dedicată zilei de 8 martie, simbol al luptei și realizărilor femeilor, ea devine un tribut adus nu doar celor 9 autoare, ci și întregii comunități feminine. Această antologie bilingvă reprezintă un pas semnificativ către promovarea dialogului cultural și lingvistic între cele două țări vecine. Într-o lume în care granițele sunt adesea percepute ca obstacole, aceste poezii ne amintesc că cuvintele au puterea de a traversa frontierele și de a uni oameni de diferite origini. Mulțumesc! Mulțumim, domnule Valentin Mic. În continuare vom începe cu doamna Veronica Balaș. Deci nu voi prezenta foarte multe date despre fiecare poetă în parte. Acest lucru l-am făcut la lansarea volumului la Ambasada României la Belgrad, chiar în ziua de 8 martie, zi aleasă nu întâmplător pentru derularea acestui măreț și unic eveniment. Veronica Balaș a publicat peste 30 de cărți. Este autoarea unor emisiuni radio și TV. Este membra a mai multor asociații din țară și străinătate. A obținut recunoștințe speciale pentru creativitatea sa în mai multe țări, precum Spania, Viena, Tel Aviv, Canada. Poveștile, romanele și versurile semnate de Veronica Balaș au fost traduse în mai multe limbi și promovate în întreaga lume.
rugăm pe doamna Iubiță la Epic să ne citească din versurile publicate în acest volum. Dar nu cred că pot să rog ceva. Hai, Iubiță, hai! Nimfă de cristal. O nimfă minusculă, goală, cochetă, stă în inima, în privirea artistului victorios. Fascinat? De propria născocire, femeie nimfă, sculptată din lumină, de unde să știe cum lumea se sprijină întrebătoare, falnică, armonioasă, pe îmbrățișarea nopților cu iubirea, sub ploile, cu semințe din apă și eternitate. Artistul și-ar putea arunca uneltele în uitare. Au fost bune doar pentru a semna argumentul repetabil, că viața rodește din misterioasă lumină în forma unui trup de femeie. Și mai citim unul, da? Două, da. Pentru fiecare? Da. Imediat, să deschidem. Citim la rând. Roșu edenic. Citind și recitind facerea lumii, cuvintele în mine s-au răsucit pe față și pe dos, înroșindu-se de o steneală și purtând pe umeri crengile unui copac de un roșu edenic. Și citind, m-am mutat în cuvinte și ele s-au prefăcut în zburătoare cu pene roșii, îngenunchind în așteptare, te-am rugat, hai, vino și tu să notăm în miezul așteptării, acolo un izvor miraculos, fără nume, de roșu izbăvitor. Nu-ți fie teamă. Arsura lui o curtă îmbrățară, precum ne-a costat, o să vezi. Mereu vom afla o mare săsupe, mal după mal, teamă că vei pleca rătăcind într-un cuvânt încă negrăit, trudit, în cercuri domolite de un roșu poțesc. Mai dansăm, mințindu-mă, că mă iubești și dincolo de rănile cerești. Și se pășea că era în piatră și te feriai să pui talpă, să nu mă transform în femeie. Mulțumesc! Aurora Rotaru Flanagan. Este când îmi spune la Coștei, Coșteiul pe care toată lumea îl cunoaște. Trece la Novi Sad, scrie versuri și proză. Își publică lucrările în țară și străinătate. Este unele din poeziile Aurorei sunt incluse în manualul de lectură școlară pentru școala generală. Este membru Asociației Scriitorilor din Voivodina, Serbia și Muntenegru, Asociației Scriitorilor din România și doar voi adăuga că pentru creația sa a obținut numeroase premii, dintre care cel mai important este premiul Organizației Națiunilor Unite, Asociația pentru Voivodina. Din creația doamnei Plananin voi citi eu două poezii. Apusul răsăritului de culoare gri. Odată, mama trecea prozbiera răsculță. Mă ținea strâns în brațe să nu apuc alte drumuri și se întreba speriată pe ce cale să apuce. Apoi a hotărât. Apusul este o minciună frumoasă, împopoțonată cu tot felul de ambalaj lucios, îmbinat cu mirosuri exotice și legat bine cu o funie roșie, albastră. Acolo nopțile se transformă în dimineți gri, la poarta uzinelor. Răsăritul pare un adevăr trist, plin de dureri și suferințe, seamănă mult cu sandalele gri cumpărate acum 20 și de ani, în care mama mergea în fiecare duminică la hora satului din fața bisericii. Străbunica Iuliana. Era o doamnă extravagantă a secolului XIX. Unica fiică a Călinei și a lui George Radovan, oameni de vază ai satului, bine situați. Deseori călărea caii casei într-un galop asemenea unui fulger în fața furtunii,
pe întinsele șesuri ale Banatului de Sud. Era o răsfățată, era iubită și adorată de toți care o cunoșteau. Nu avea frică de nimeni și nimic, chiar și în clipa când, după un galop fulgerător, s-a trezit într-un praf cald și fost de vară. Mergea apoi ani la rând la băile Melenții, din imediata apropiere a orașului Becherec, să-și corecteze șchiopătatul piciorului stâng, era în zadar. Până în ceasul din urmă a rămas o doamnă inimoasă, curajoasă, tandră, mândră de sine. Iubirile o așteptau la poarta infinitului. În continuare vom vorbi câteva cuvinte despre doamna profesor Mariana Dan, care este în prezent șefa Catedrei de Limba Română din cadrul Universității din Belgrad. Mariana Dan este un teoretician și critic de artă, publicist, poet, traducător, profesor universitar. Născută la București, stabilită la Belgrad în anul 1978. Despre dumneaei putem spune că a avut o influență covârșitoare asupra studenților, pentru că acolo se învață limba română, chiar și acei tineri care nu cunosc limba română, ci doar limba sârbă, și a avut un rol foarte important în fiind inițiatoarea acordării titlului de honoris causa academicianului Eugen Simion de către Universitatea din Bani. Poezia doamnei Mariana Dan, o va citi doamna Lepuța. Să citesc ce a dorit doamna Mariana Dan la Belgrad. Ce doriți dumneavoastră? Am vrut să citim poezia, s-a dorit altceva și mă gândesc că poate și aici ar fi dorit același lucru. Vă citesc când este neapărat poezia. În copilăria mea, pe data de 8 martie, bunica pregătea laturi de cozonac pentru mucenici, pe care îi cocea la cuptor, iar apoi îi ungea cu miere și nucă. Deși se mâncau pe data de 9 martie, de ziua Sfinților Mucenici, forma mucenicilor scoși din cuptor era o, probabil ca simbol al infinitului și al uniunii cu cosmosul, cu ocazia echinocțiului de primăvară, când, după credință populară, se deschideau porțile cerului. Este probabil vorba de o credință străbună, pentru că, pe timpul, anul nou începea odată cu venirea primăverii. Deci, renașterea naturii. Această formă de opt a mucenicilor scoși din cuptor era poate și o stilizare a corpului uman în general, nu numai al femeii. De aceea, pentru mine, bărbatul și femeia reprezintă un întreg. Și nu mă pot bucura de sărbătoarea unei singure jumătăți a întregului. Și o să vă citesc și o poezie, Claustrofobie. În Beci, tata, mor de atâția ani, printre nebuni și surdomuți, cu pantalonii plini de bani și pașapoarte. Afară, cai singuratici, potcoviți cu semiluni și cruci. Mie mi-e rău, ca pe vapor. Mă simt ca o insectă pitită în corabia de lemn, atât de migălos făcută de meșter, direct în sticlă de rachid. Mulțumim frumos! În fața dumneavoastră urmează Verița, Reda, Revela. Verița este scriitoare și textieră, membru al Asociației Scriitorilor din Serbia, Asociației Scriitorilor din Voivodina, a Cercului Scriitorilor Balcanici și al Organizației Mondiale a Poeților. Este unul dintre fondatorii și președintele afirmației artiștilor din Ușeț, Val Ars. Conduce teatru creativ pentru copii, Smile, autor al emisiunii radio O cană de autoconversație, scrie poezie, nuvele și poezia haiku, aforisme, pentru care a obținut o serie de premii. Bună ziua! Salută tuturor!
Hvala na gostoprimstvu. Mulțumesc pentru frumoasă primire. Iako se din nosi ce mogde, svoj posebna energija. Minunat, o energie deosebită aici. Veliko poștovanje, Dana, pe vesti dan poezie. Mare respect pentru dumneavoastră, că suntem de ziua poeziei. За све песники, pentru toți poeții, за све любители поезије, pentru toți iubitorii de poezie, jer poezija nosi jednu univerzalnu konstantu, are o constantă universală în sine. Ona ruși sve granițe, pentru că ea dărâmă toate granițele, sve prepreche, tot ce ne stă în cale, između svih nacija, între toate națiunile, nicăr nu e inițirala rata, nu a fost poezia cea care se inițieze război, niti ișta loșe, sau ceva rău. Posebno poștovanie za gospodina umetnika, pentru domnul artist, o stimă deosebită, upriličio ovo izvedbu poetic fotografia. Poziția este practic poetică, fotografiile sunt poetice. Svesni ili ne, ali život jeste poezija. Viața totuși este poezie. Zato veliko poștovanie za sve vas. Mare stimă pentru dumneavoastră, tot ce care sunteți prezenți astăzi. A šta je poezija nego skrivalište? Da, to je poezija, dekad locul în care ne vom ascunde. Naravno, ja sam srećna što sam deo ove antologije. Aceste antologii. I posebno poštovanje u Srbiji. Imam sedvi are. Novinsko izdavačka ustanova Libertad. Kasa Deli Duraš i presa Libertad, Adin Pančevo. I gospođa Marijana Stratula. I gospodin Marin Gašpar i svi ljudi oameni care lucrează redacție, care practic cultivă cultura românească i sve ono što nosi običaje i dobre stvari. Înseamnă lucru bun și obicei. Što nas povezuje. Ceea ce ne leagă. Da budemo i dobri ljudi. Să fim și oameni buni. Skrivalište. Gde su se sakrili ovi? Gde su se sjatile nedovršene misli? Gde su skončala nejasna pitanja? Gde se utapa bol svih breza? Gde plače umorna zemlja? Gde se traže putu sna? Na mekom jasu kod svilanog perja Feniksovog krila šuvaju se i rađaju oblici nedovršenih misli, nejasna pitanja, bez telesnih reči. U pesmi stanuju, u pesmi dišu, kroz muk zaigraju, kroz vrisak se u nebovinu. Došatnula mi je Kaliopa, krvotok razbudila i radost izvukla iz okupa. Po skritu. Samo pesma ume da skroji haljetak za prazninu. Samo je ona jedino skrivalište za naše puteve ponačište. Hvala. I da mi kažeš koja je strana? Duš moja, ću da čitam, ne znam, ajde dok ti nađeš, Marijana, možeš da pronađeš koja je, ne znam kada što je strana. Koja je nas, koja je otprilike 10? Prevera. 95. strani, od 95 do 115. Šta se čitam? Unde s-au ascuns răspunsurile? Unde s-au adunat gândurile neisprăvite? Unde au ajuns întrebările neclare? Unde se neacă durerea tuturor mestecenilor? Unde plânge pământul obosit? Unde se caută drumurile din vis? Pe o pernă moale, din pene de mătas adunate, din aripile păsării fenți, se păstrează și se nasc formele de gânduri neisprăvite și întrebările neclare ale cuvintelor fără trup. În poezie locuiesc, în poezie respiră, în tăcere profundă dansează, prin țipăt se înalță la cer, zeița Caliope mi-a șoptit la ureche, circulația sanguină mi-a trezit-o din somn și bucuria scos-o din armură. O scriptum. Doar poezia știe să croiască îmbrăcăminte pentru goluri. Doar ea este singura scuzătoare pentru drumurile noastre, popas, peste noapte. Voilà.
gospodin Valentin Mik je, doktor Valentin Mik je Domnul Valentin Mik, doktor Valentin Mik, a scris sjajnu recenziju. Ostrelučita recenzija. Jako lepo pisao. Kako promosa scris. Žensku poeziju despre poezija feminina pe care o puteți citi. I naći jednu divnu vezu. I sa găsiți legătura. Sa životom i ženom. Cu vijenom suštinom. Cu esența ei. Jer poezija i žene su veoma slične. Sunt foarte asemănătoare. Stamene, jake. Sunt puternice, sunt de piatră. Istina. Și bez koje se ne može. Un adevăr fără care nu se poate. Dacă citite poeziju i volite žene. Citiți poezia, dar mai ales iubiți femeia. A žena ima porit. Žena pesnikinja ima porit. Moram da napišem pesmu. Makar ona bila bezlično nanizane riječi zastale u redu čekanja za lepšu budućnost. Moram da napišem pesmu u vrisko utrobe obojim papir i sa slici koja kreće. Moram da napišem pesmu i prospem te kući mi žuči sunce da sprži njene pipke. Moram da napišem pesmu. Nemoći da zakucam za podi, utabam je poput pogače u namašnjem pleku. Jer ako ode u misao i nastani se u krvotok, posivit će hrastova, krošnja i sve nijanse koje su bile deo. Moram da napišem pesmu, moram da napišem pesmu. Možda se svetli kao krv svice i prepoznam istinu u njenim krajevima. U skriptu. Moram da napišem pesmu. Jer ako ne napišem pesmu, neću izdržati. Ervin, Ervin. Trebuie să scriu neapărat o poezie. Chiar dacă ea fi un șir de cuvinte lipsite de individualitate, blocate la coadă, pentru așteptarea unui așa zis viitor mai bun. Trebuie să scriu neapărat o poezie. Cu țipătul din stomac să coloresc hârtia și să admir imaginea care o râncăie. Trebuie să scriu neapărat o poezie și să văd veninul din piele, soarele să păjorească tentaculele. Trebuie să scriu neapărat o poezie neputință, în cuie să o prind de podea și să o netezesc ca pe o linie într-o tavă unsă. Căci, dacă va intra în gând și se va instala în circulația sanguină, vor deveni cenușii coroană de stejar și toate nuanțele care îmi face parte din curcubeu. Trebuie să scriu neapărat o poezie, poate că va străuci ca sângele de licurit și vor recunoaște scânteia la capătul ei. O scriptum. Trebuie să scriu neapărat o poezie, căci dacă nu o voi scrie, nu voi supraviețui aceste zile. Thank you.